Hai, Faust, creierii ți-i chinuiește și află cum să ajungi un demiurg. Aruncă, Faust, blestemata carte, ca nu cumva în ispită să te ducă și asupra-ți Domnul să-și abat urgia. Ia Biblia de blasfemie. Fugi! Față, Faust! Arta ce cuprinde a firii nesecate bogății, fii pe pământ ca Jupiterul cerului, peste stihii poruncitor, stăpân! Grozav! Cum? Duhurile adică îmi vor aduce tot ce-am să doresc. Mă vor scăpa de chinul îndoielii și orice poftă îmi vor îndeplini. Din India au să-mi aducă aur, vor văduvi oceanele de perle și toate colțurile lumii noi le-or scotoci cătându-mi mirodenii. Îmi vor citi din filozofi ciudați. Vor da în vileag a regilor secrete. Germania cu bronz o vor încinge cu salba Rinului, orașul meu. Vor umple alma mater cu mătăsuri spre îmbrăca regește pe studenți. De prada lor voi dijmui ostașii, pe ducele de Parma izgonindu-l, peste provincii singur voi domni. Ce zic? Pentru încleștarea din războaie, oștirile de duhuri vor scorni mașini mai minunate decât nava de flăcări de la podul din Anvers. Bine, doctor. Vă așteptam, Cornelius și Valdes, ca să mă fericiți cu sfatul vostru. Iubite Valdes, dragul meu Cornelius, aflați că vorba voastră m-a făcut să îmbrățișez știința cea ascunsă. Și totuși nu e numai vorba voastră, ci propria mea închipuire. Gândul mă poartă într-una la necromanție. Filozofia e hâdă și cețoasă, dreptul și medicina sunt pentru proști, teologia cea mai rea din toate, urâtă, aspră, demnă de dispreț. Magia, dragii mei, m-a cucerit. Voi, catădar, să-mi dați ajutorare, iar eu, care am smintit prin silogisme pe pastorii bisericii germane și pe studenții ageri, am făcut să-și pună întrebări, să se frământe, să forfote în jurul lor buimaci ca duhurile în jurul lui Muzeus când a sosit în iad, voi fi înțelept precum Agripa, ale cărui umbre i-au așternut Europa la picioare. Știința noastră, mintea ta și cartea vor face gințile să ni se închine ca indienii înrobiți de spanioli. Slujbașii celor patru elemente n-or asculta porunca la toți trei. Minunile magiei te vor face să juri că nu mai ai ce învăța. Acel ce stăpânește astrologia cunoaște limbi și în pietre-i priceput. Are magia în degetul cel mic. Te încredințezi, dar, că vei fi vestit și pentru acest mister mai căutat decât a fost oracolul din Delphi. Ei, arătați-mi arta voastră. Vreau puterea să încerc în vreo dumbravă și să mă bucur pe deplin de ea. Grăbește-te atunci, spun crâng retras, ia cărțile lui Bacon și Albertus, Evrei, Psalm și Noul Testament și toate câte sunt de trebuință le vei afla din gura noastră îndat. Prânziți atunci cu mine, da? După masă vom cerceta temeiurile artei. Vreau să-mi încerc puterile diseară, de a ști că mor. Tot am să conjur duhuri. Cernită, tânjind să vadă tristul Orion, se aruncă dinspre miază zi spre cer,
și suflui de catran închide borda, începe-ți invocațiile, Faust. Și cum li te-ai rugat și le-ai jertfit, vezi dacă dracii vor să te asculte. Slăvită fie Trinitatea lui Jehova, salut, spirit ale focului, aerului și apei, Belzebut, prinț al răsăritului, rege al iadului în flăcări și Demogorgon, vă rugăm ca Mefistofel să apară și să se ridice, et per vota nostra ipsenum surgat nobis, dicatus Mefistofilis, Ești prea hidos astfel spre a mă sluji. Prefăte în călugăr franciscan, e straiul cel mai bun pentru un diavol. Mefisto cade iute la învoială, e ascultător și plin de umilință. Ce forțe stăinuite în magie! Ești vrăjitor cu diplomă, zău, Faust, de-i poruncești și mare lui Mefisto. Quin regis Mefistofilis fratris imagine. Faust, ce-ai dori să fac? Poruncă-ți dau să mă slujești pe viață. Și ce-ți voi cere să-mi îndeplinești? De-ar fi din crugui luna s-o strămuți sau cu oceanele să neci pământul. Eu îi slujesc lui Lucifer, stăpânul, și fără voia lui nu te urmez. Vom face numai ce poftește dânsul. Nu el ți-a poruncit să mi te arăți? Nu, am venit aici de bunăvoie. Nu te-am adus prin vrăj? Răspunde! Ba da, dar mai curând din întâmplare, căci noi când auzim un om hulind tăgăduind Scriptura și pe Hrist, venim în zbor, doar va fi al nostru. Vrei să vrăjești? Nimic mai lesnicios. Te leapădă semeți de Trinitate și închină-te lui Lucifer. Ce-i Lucifer căruia îi slujești? Al umbrelor, a tot stăpânitor. N-a fost pe vremuri Lucifer un înger? O, da, mult îndrăgit de Dumnezeu. Cum de atunci al diavolilor prins? Trufia și disprețul sunt de vină că Dumnezeu l-a zvârlit din cer. Dar voi ce stați în preajma lui, ce sunteți? Nefericite duhuri ce-am căzut cu Lucifer, cu el am uneltit, cu el suntem de-a purul osândite. Anume unde? În iad. În iad? Atunci cum ai plecat? Nu, n-am plecat din iad. Aici e iadul. Crezi tu că eu, care am văzut pe Domnul și slava cerului, am cunoscut, nu schinuit de mii și mii de iaduri, lipsit cum sunt de veșnicul lui har? Lasă întrebările acestea. Ce vâră groază în sufletul plăpând. Cum? Marele Mefisto-i tulburat, fiind lipsit de fericiri cerești, învață bărbăția de la Faust și cată cu dispreț la tot ce-a fost și în veci de veci n-ai să mai poți avea. Te du la Lucifer și spune astfel. Eterna moarte, Faust și-a atras prin deșănțate gânduri despre Zeus. Sunt gata, spune-i, sufletul să-i dau, dacă mă lasă an 24 să gust toate plăcerile lumești, având-te pe tine, slujitor. Să-mi dai, fără de murmur, ce-ți voi cere, să-mi spui, fără a cârti ce o să te întrebi, să-mi apere pe cei dragi, să-mi frângi dușmanii și vrerii mele pururi să-i fi rob. Mergi dar la Lucifer, la miezul nopții voi fi nodaia mea, cu gând să aflu ce-a hotărât puternicul stăpân. Prea bine, Faust. Acum că dobândesc ce mi-am dorit, să meditez asupra marii arte, Mefisto, până când se va înturna.